Căsătoriile indiene. Potrivit hinduismului, căsătoria între două suflete este o legătură foarte sacră care se întinde dincolo de o viață și poate continua până la cel puțin 7 vieți. Relația dintre cei doi nu trebuie neapărat să înceapă atunci când au ajuns la naștere ca ființe umane. De asemenea, sexul celor doi parteneri nu trebuie să fie același în toate nașterile. După cum confirmă povestirile din Purana, două suflete individuale se pot reuni în orice moment în timpul existenței lor pe pământ, chiar și atunci când își asumă o formă de viață inferioară, cum ar fi cea a oricărui animal sau pasăre, și își duc relația mai departe în forme de viață superioare, cum ar fi cea a ființelor umane. Odată căsătorit, se așteaptă ca un cuplu să-și susțină numele de familie, rămânând credincioși și sinceri unul față de celălalt și punând în aplicare rolurile respective, așa cum sunt prevăzute în cărțile de drept hinduse. După cum ilustrează epopeea Ramayana și Mahabharata, un cuplu ar trebui să rămână împreună prin suișurile și coborâșurile vieții, oricât de provocatoare și grea ar fi situația, având grijă unul de celălalt și păstrând încrederea unul în celălalt. În hinduism, instituția căsătoriei nu este specifică doar oamenilor. Chiar și zeii se căsătoresc și duc vieți căsătorite la fel ca oamenii. În ritualurile templului hindus, zeii sunt căsătoriți ritual cu consoartele lor, divine de către preoții templului, cu toată fanfara, o dată pe an sau în fiecare zi. Devoții participă la astfel de ceremonii ca oaspeți și binecuvântează cuplul divin cu dragoste și devotament. Prin acțiunile lor și atitudinea față de partenerii lor, zeii exemplifică idealurile vieții de căsătorie pentru muritorii obișnuiți. Uneori ei se complac și în excese, care sunt justificate de scripturi ca piese divine, lilas jocuri, cu un scop latent, acceptabil și justificabil în sfera divină, dar nu e așa în cazul ființelor umane, deoarece, spre deosebire de zei, oamenii sunt supuși limitărilor vieții pământești și ciclului de nașteri și decese. Conform credințelor hinduismului, căsătoria este o instituție sacră concepută de zei pentru bunăstarea ființelor umane. Scopul său principal este procrearea și continuarea vieții pe pământ. Uniunea sexuală este destinată exclusiv acestui scop și ar trebui utilizată ca atare. Scopul său secundar este susținerea ordinii sociale și a dharmei hinduse, în timp ce scopul său final este uniunea spirituală cu sinele interior, ceea ce este posibil atunci când un cuplu își îndeplinește îndatoririle obligatorii și câștigă harul lui Dumnezeu prin karma lor bună. Se crede că un bărbat și o femeie se unesc ca soț și soție în primul rând din motive spirituale, mai degrabă decât sexuale sau materiale, deși este posibil să nu fie conștienți mental de acest fapt. Odată căsătorit, cuplul este de așteptat să își îndeplinească îndatoririle tradiționale respective ca gospodari și susținători ai tradițiilor familiei și să lucreze pentru bunăstarea materială și spirituală unul altuia, a membrilor familiei lor și, de asemenea, a societății. Căsătoria în hinduism, așadar, nu este doar un contract reciproc între doi indivizi sau o relație de companiență, ci un contract social și oportunitate morală, în care cuplul este de acord să trăiască împreună și să își împartă viața, îndeplinindu-și îndatoririle respective, pentru a păstra ordinea divină, arta și instituția familiei intacte. În calitate de purtător de torțe ai dharmei hinduse, în calitatea lor de suflete individuale, ale căror destine sunt împletite de karmele lor anterioare, un cuplu căsătorit are responsabilitate față de societatea lor, zei, alte ființe vii și strămoșii lor.
Pe scurt, în hinduism căsătoria este o obligație socială și familială de a perpetua o viață centrată pe divin în care mai degrabă realizarea de sine decât mulțumirea sexuală este motivul continuării ei. Conceptul de divorț este străin de hinduism, deoarece căsătoriile sunt menite să dureze o viață întreagă. Nici bărbații, nici femeile nu pot renunța la relațiile lor conjugale din motive egoiste sau capricioase. Recăsătorirea este permisă numai în circumstanțe excepționale. Poligamia a fost o practică normală în rândul hindușilor cu doar câteva secole în urmă. În prezent, în India, legea căsătoriei hinduse nu numai că o interzice, dar o face și o infracțiune pedepsită. În planul pământesc, o căsătorie reprezintă simbolic aceeași relație care există la nivel universal între Purusha, Sinele Suprem, sau Dumnezeu Tatăl și Prakriti, Mama Divină Universală sau Zeița Mamă, care, ca energie dinamică a lui Dumnezeu, este responsabilă de manifestarea creației sub voința lui Dumnezeu. Împreună participă la actul creației și scot la iveală toate ființele ca descendenți. Într-o căsătorie, ființele pământești îndeplinesc același rol, cu excepția unui mod limitat. Conform tradiției vedice, căsătoria este mijlocul prin care un bărbat se perpetuează prin progenie. Un tată se extinde în viața lui viitoare și, de asemenea, în lumea următoare prin copiii săi. În acest proces este ajutat de soția sa care îi naște copiii prin uniunea sacră în care are loc un transfer de energie sexuală, retas. În hinduismul tradițional, căsătoria este cel mai bun mijloc pentru continuarea familiei și a tradiției hinduse, prin împlinirea căreia cei doi parteneri din căsătorie își co-creează viitorul și devin calificați pentru mântuirea lor. Rolurile unui soț și soție într-o căsătorie sunt de așteptat să fie complementare, deoarece fără ajutorul celuilalt niciunul dintre ei nu își poate îndeplini îndatoririle și obligațiile vieții de căsătorie. Cărțile de drept hinduse fac tot posibilul să delimiteze rolurile și responsabilitățile fiecărui partener într-o căsătorie, astfel încât să evite orice confuzie. Cuplul trebuie să-și respecte regulile de familie și să se asigure că nu contribuie la tulburarea socială. Într-o familie tradițională hindusă, cuplurile căsătorite trebuie să îndeplinească multe îndatoriri tradiționale, dintre care unele trebuie îndeplinite de ei singuri, iar altele în asociere cu ceilalți. Printre altele, următoarele sunt câteva dintre îndatoririle și obligațiile lor comune. Participă la crearea descendenței. Lucrează pentru bunăstarea membrilor familiei. Respectă dharma hindusă și tradițiile familiei prin îndeplinirea îndatoririlor obligatorii, diferite samskara și ritualuri. Efectuează servicii devoționale, lucrări de caritate și alte activități de înălțare morală și spirituală. Slujește zeilor, ființelor pământești, strămoșilor, părinților și relațiilor dependente. Are grijă unul de celălalt la bine și la rău. Se ajută reciproc în progresul lor spiritual și lucrează unul pentru mântuirea celuilalt. Scripturile hinduse arată o părtinire clară față de bărbați și au depună superioritatea bărbaților în relațiile conjugale. Ei declară că o femeie trebuie respectată, protejată și păstrată fericită și că fericirea femeilor din gospodărie este vitală pentru prosperitatea, pacea și fericirea unei familii. Ei recunosc de asemenea importanța femeilor în afacerile familiilor lor și în modelarea caracterului și integrității copiilor lor.
Cu toate acestea, în același timp, ei subliniază nevoia de a menține femeile sub vigilență constantă de către bărbații lor, deoarece, potrivit acestora, femeile nu pot fi pe deplin de încredere sau lăsate în seama lor. De asemenea, ei nu consideră egalitatea de gen ca o considerație importantă în căsătorie sau în societate, deci subliniază că fiecare partener într-o căsătorie are de îndeplinit un rol unic, care nu poate fi îndeplinit de celălalt. Bărbatul este recunoscut ca susținătorul principal al dharmei, principalul destinatar al tuturor onorurilor rituale, soția sa participă la acestea ca partener și asociat Sahadharmacharini pentru a-i completa eforturile. El este incomplet fără ea și ea la fel. Dar când vine vorba de comparație, el stă clar deasupra ei. Când el părăsește lumea, ea își pierde totul, bogăția, identitatea, confortul și statutul ei. Astfel, în mod clar și fără echivoc, scripturile hindu se relegă femeile într-o poziție subordonată în relația cu bărbații. Căsătoria are o altă dimensiune în religia hindusă, care este unică în sine. Căsătoria nu este privită ca o afacere pur umană, ci ca un legământ sacru între un bărbat și o femeie la care zeii participă ca martori și donatori ai miresei. În timpul ceremoniei de căsătorie, preotul o căsătorește mai întâi pe mireasă cu zeii și apoi o prezintă mirelui ca dar de la zei. Apoi îi cere mirelui să depună un jurământ cu zeii ca martor că o va proteja și o va respecta pentru tot restul vieții. Ideea din spatele acestei practici este că un bărbat ar trebui să-și respecte soția și să o trateze bine ca pe un dar divin, deoarece nu își poate îndeplini singur îndatoririle obligatorii de susținător al dharmei. În plus, credința că a primit mireasa cu bună credință de la zei înși îl pune în obligația morală de a o trata bine.